Voilà, comme ça. La plante toute fraîche. Straight out of the box. And into the soil. Would have been nice when I was planting it. Do you have more? Good job. The other ones we didn't really do it. Let's not tell him that we broke 5 trees in the food forest. He was interested in living, moving out the city and getting a house, blah blah. I was quite hey, that's cool. 2 young people, they're 20 or something, 25 or shit. What did they do? First time I'm doing this. I made it. Oh, I thought this was a recipe from your grandparents because they used to make a lot of peas, you said. Not ready. Fuck. Round 2. Oh my god. Oh, he's done it. Bravo.
Very effective. Yeah, like that. The camera to get my minute of fame. Look at these. Că am văzut că e și de-aia ca să faci groapă. Cu aia n-am reușit niciodată să fac. Nu? Nu. Că dacă dai de o piatră mică nu se mai învârte. Da. Aia manuală. Eu cu casmaua fac gropile și cu... Am o sculă de făcut găuri, faină. Ca un clește. Și acum ce pui acolo? Var sau ce? Var cu nisip, da, ăsta alb e varul. Mănânce insectele? Da, să întărească mai bine. Aha. O să-l mănânce până la urmă, dar o să treacă mai mulți ani. Aha. Și după aia ce faci? Schimb? Sau adaugi? Păi nu, cred că îl tai de pe aici Aha. când o să fie toată construcția gata și îi pun o piatră sub. Adică îl susțin provizoriu, pun o piatră și gata. Am făcut sus așa și de aia nu mai prea îmi pasă de gaură prea mult. Let's get this little bit here. I don't know if I use that one. This. Yes, What, you're going to chop it? I'll cut. It's okay.
Ai, ai, ai. Off to be. Amândoi aveți camere? La fel. Aici poți să dai și cu barca.